află drumurile orașului, în special intersecția Torontalului Miresei, un timișorean cu simț civic a publicat pe site-ul primăriei la secțiunea Forum câteva imagini șocante. Fotografiile stârnesc reacții diferite din partea aleșilor locali. Primarul Ciuhandu refuză să comenteze. Vicele Adrian Orza se face că plouă. Într-un târziu, vicele Borza reacționează. El se dă victimă și spune că pozele sunt o tentativă de discreditare a persoanei sale. Ce este ăștia? Unde e asta? În Irak? Nemulțumiți de starea în care se află drumurile din orașul nostru, câțiva timișoreni au pus în discuție această temă pe forumul de pe site-ul electronic al primăriei Timișoara. Părerile lor sunt unanime și satirizează modul în care primăria gestionează lucrările de reparație a drumurilor. Cum? Puterea noastră de a schimba elementele negative din Timișoara este nulă? Măcar pot să mă folosesc de acest topic, să le prezint într-o altă ipostază. De exemplu, iată o poză de pe topicul Cum arată strada dumneavoastră și încă una oldies de pe topicul Timișoara Mica Veneție, scena de pe frontul Torontalului Miresei, unde trupele aliate, primăria NIMB, depurtează o nouă victorie asupra buzunarului și nervilor cetățenilor. Mașina a rămas în groapă? Ce program folosești la poze? Dacă nici de glumă nu mai înțelege nimeni, atunci chiar nu mai este nicio șansă să ieșim din inerția asta. Mai lipsește plăcuța cu Aici sunt banii dumneavoastră. Eu de fapt mă gândisem la ceva de genul că datorită dimensiunilor lor, gropile noastre au ajuns obiect de studiu pentru speologi. Și eu m-am gândit la plăcuța cu Aici sunt banii dumneavoastră, dar în altă ipostază. Oare dacă mai era valabilă vechea lege, acum cei de la NIMB și-ar fi lipit pe buzunarele lor Aici sunt banii dumneavoastră? Edilii locale au păreri împărțite în ceea ce privește fotografiile publicate pe portalul www.primariatm.ro. Vicele Adrian Orza refuză să comenteze, deși este singurul edil local care accesează forumul primăriei Timișoara. Primarul Gheorghe Ciuhandu refuză să comenteze nemulțumirea unor oameni care contribuie și ei la bugetul local, dar și a situației în care se află în prezent intersecția Torontalului Miresei. Opinia sa despre acest subiect am aflat-o de la delegatul său, Flavius Boncea. Nu avem ce să comentăm vis-a-vis de niște poze care au fost postate pe forum, sunt niște trucaje din câte am văzut. Oricine poate să facă așa ceva, poate să le posteze oriunde, chiar nu avem ce să comentăm pe marginea lor. Vis-a-vis de lucrările de pe Torontalului, pot să vă zic că ele au început în luna octombrie, a existat o autorizație pentru aceste lucrări, ele au fost sistate în 20 decembrie din cauza timpului nefavorabil. Din păcate, vremea nu a ținut cu noi și nu am putut să le luăm momentan. De îndată ce condițiile meteo o să permită acest lucru, ele vor fi reluate și în termen de o lună și 5 zile vor fi finalizate. Secretarul primăriei Ioan Cojocari crede că aceste fotografii sunt un atac al imaginii instituției pe care o reprezintă. Eu zic că sunt cam deplasate și dacă nu sunt făcute cu scop politic, sunt făcute de oameni răutăcioși. În atentat la imagine, că nu arată acolo ca războiul din Irak și în ținuta în care îi dă, ori nu asta se vrea fața orașului și nu asta este situația. Și toți care e timișorean de bună credință, deci realizează lucrul ăsta. Unul dintre personajele aflate în prim planul fotografiilor, viceprimarul Dorel Borza, crede că publicarea acestor poze pe internet constituie o încercare de discreditare a imaginii sale. Nu știu, este o mizerie. Eu nu mă ocup de drumuri de 2 ani în primărie. Este pe față o acțiune de discreditare a mea și de încercare de a devia răspunderile altora înspre mine. Nemulțumirile cetățenilor care au accesat forumul primăriei se referă, printre altele, la lucrarea de reamenajare a intersecției dintre calea Torontalului și strada Miresei. Aici lucrările au demarat în 25 august anul trecut și trebuia terminate după 5 luni, în 25 ianuarie. Astăzi este 13 martie, iar la intersecție încă se lucrează. Reprezentanții prefecturii Timiș anunță că primarul de la Buziaș, Alger Ilaș, este din nou cercetat într-un dosar penal sub învinuirea de neglijență în serviciu. Acesta este acuzat că ar fi dat gratuit stațiunii de tratament din localitate